Bună, săgetător, și mă bucur să te am aici alături de mine. Aceasta este o citire cu un mesaj atemporal și îmi propun ca acum să explorăm gândurile, sentimentele, acțiunile persoanei cu care tu ai de a face și în același timp și ale tale. Vom extrage și răspunsuri pentru alte întrebări care au nevoie de răspuns în funcție de direcția în care se îndreaptă citirea, așa că puteți să luați pentru voi ceva de băut și haideți să începem. Acestea fiind spuse, invoc aici energia arhanghelilor și a îngerilor iubitori și prea puternici să ni se alăture, să ne ghideze și să ne protejeze în acest spațiu comun. Și vreau să văd pentru tine care este mesajul, dragul meu săgetător, din partea îngerilor romantici. Interesant, văd aici acest mesaj, anume de a rămâne optimist în ceea ce privește viața ta amoroasă. Și spun interesant pentru că e, cred, a treia oară când am început citirea ta și din diverse motive, bineînțeles Mercur retrograd își aduce contribuția, nu am reușit să termin citirea ta. Sper că acum să îmi iasă. Ești îndemnat să gândești pozitiv, pentru că această gândire pozitivă și credința ta îți vor aduce romantismul mult visat în viața personală. Rugăciuni, un anume ritual pe care poate tu îl folosești în ceea ce privește dragostea, sunt binevenite în această situație. De asemenea, văd și acest card la baza pachetului care vorbește despre iertare și învățăminte pe care poate tu le tragi în această situație, iertând. Pe măsură ce te eliberezi și vindeci trecutul, experimentezi mai multă dragoste în momentele tale din prezent. Poate avea legătură cu familia ta, cu felul în care ai fost crescut, chiar copilăria, pentru că multe lucruri noi le experimentăm în funcție de felul în care ne-am trăit copilăria. Hai să văd cine ești tu, cine ești tu, cine ești tu în această conexiune. Văd, ok, cartea Moartea, Transformation, transformare este denumită în acest oracol. Moartea vine cu schimbare și chiar nu e bine și nici indicat și nici de dorit ca tu să te sperii când vezi această carte. Numărul 13, arcana majoră cu numărul 13, vine să ne vorbească despre acest proces al schimbării. Poți să ai de a face cu un scorpion, pentru că văd cele două carduri, ambele pentru zodia scorpion, atât turnul cât și această carte a transformării, a schimbării care poate să vină în viața ta. Cine este această persoană? Cine este această persoană? Hai să văd. Cine este această persoană? 5 de cupe, pierdere emoțională. O persoană care se simte pierdută, aș spune eu, care trăiește în regret, în dezamăgire, în supărare, în tristețe. Poate fi și o persoană care se simte lăsată pe din afară, dacă nu chiar are anumite probleme din punct de vedere financiar și e posibil ca tu să fi fost acea persoană care a pus punct aici, pentru că moartea, da, vorbește și despre un final, vorbește și despre acel proces al transformării, al schimbării, dar tu ești acea persoană care aduce fie un final, fie o transformare, o schimbare în situația acestei persoane. Hai să văd care este situația dintre voi.
Entrapment. O persoană care vă simțiți blocați în această situație, posibil să existe o sarcină sau un proiect pe care voi trebuie să îl duceți la bun sfârșit, posibil să existe anumite stringuri între voi și bani pe care îi împărtășiți, pe care îi aveți împreună sau anumite averi, da? Uite, și avem și banii aici, la baza pachetului. Faptul că vă simțiți blocați și trebuie să spun, unul în prezența celuilalt, unul în viața celuilalt. Vă simțiți legați unul de celălalt și nu este vorba despre a fi legați. Uite, și văd și cartea hoțului, cartea decepției. Nu este vorba despre a fi legați într-un mod pozitiv, să fie un angajament de comun acord pentru amândoi. Nu știu de ce îmi iese mesajul ăsta. În general îmi plac mesajele pozitive și am văzut că au și mai multe vizualizări, dar de data asta cam așa iese. Vă simțiți blocați unul în viața celuilalt și există și dragoste, sau a existat cel puțin în trecut, pentru că văd și 6 de cupe, care vorbește despre trecut. Este cartea trecutului. Ok, hai să vedem. Mesaje importante și relevante pentru tine, care să te ajute, să te inspire, să te ghideze și să îți aducă multă claritate. La baza pachetului văd această carte 2 de monede, cavalerul de cupe și cavalerul de monede. În ceea ce privește nivelul vostru de maturitate, văd că există cam același nivel de maturitate. Poți să ai de a face cu un semn de apă sau cu un semn de pământ. Dar în același timp, acest cavaler de cupe și cavalerul de monede pot fi laturi ale personalității tale, ok? Să îți dorești să investești în această situație încă, sau să fie, știi cum mă uit aici și ce îmi vine în minte, într-adevăr, și cred că acesta este mesajul pentru tine. Doiul de monede vorbește despre o decizie, nevoia de a lua o anumită decizie în această situație. Dacă să mergi mai departe cu această viziune a ta, să investești în această situație care, uite, avem un alt cavaler aici, cavalerul de spade, o persoană care vine cu multă onestitate, cu comunicare, cu acțiune în direcția ta. Da, poate fi o comunicare care nu este foarte bine gândită, ok? Sau pe moment gândită, nu foarte bine plănuită, dar este foarte onestă și cum gândește această persoană, așa vine și comunică. În gândurile tale văd steaua, sentimentele tale, 2 de bâte, acțiunile tale, hierofantul frumos, în gândurile sale, eremitul, în sentimentele sale, justiția, în acțiunile sale, 9 de bâte, surpriza din partea universului, din partea divinității este reprezentată de cartea 3 de cupe, sfatul divinității, împărăteasa și un viitor posibil între voi aici. Văd un nou început plin cu dragoste, deschiderea ceacrei inimii între voi, ceea ce este minunat, pentru că voi aici sunteți într-o perioadă destul de apăsătoare, cu blocaje, cu nevoia de a continua împreună, dar în același timp gânduri
Și nu doar gânduri, foarte multe poveri văd aici. Ok, dacă e să mă uit la numărul de arcane majore aici, avem steaua 1, 2, 3, 4, 5. 5 cărți din 9 cărți pe masă, ceea ce îmi spune că este o citire foarte importantă pentru tine, în care Universul încearcă să te învețe anumite lecții, sunt lecții pozitive, nu foarte greu de învățat, dar totuși lecții și o energie destul de puternică, în sensul că arcanele majore tind să își disipeze energia foarte ușor, pe când arcanele minore, voiam să spun, scuze, pe când arcanele majore sunt mai pregnant și mai mult prezente în viața noastră. Steaua în gândurile tale. De ce steaua? Aș vrea să spun câteva cuvinte, dar mai întâi să văd steaua și 9 de spade în gândurile tale. Există o îndepărtare aici între voi. Poți să ai de a face cu un vărsător, taur, balanță, fecioară, taur, iarăși și balanță. Dar există, cred, o îndepărtare aici. Poate această persoană, cineva aici, și cred că ești tu cu această carte, transformarea. Tu ești persoana care s-a detașat mai mult, s-a îndepărtat și asta îți provoacă atât ție, cât și persoanei cu care tu ai de a face griji, anxietăți, nopți nedormite, o perioadă așa de stres puternic pentru amândoi. Da, această carte steaua o interpretez acum ca o îndepărtare. Steaua poate fi un obiectiv departe, care e greu de atins, ok? Eremitul, în gândurile sale, această persoană analizează, poți să ai de a face cu zodia fecioară și a căzut pe jos regele de monede. Poate fi o fecioară implicată, o persoană destul de greu de mișcat. Odată ce intră într-o anume stare, acest rege de monede nu este foarte flexibil. Deși, dacă ai de a face cu o fecioară, fecioara este recunoscută ca fiind semnul de pământ mutabil, mai flexibil dintre toate semnele de pământ. Dar asta nu înseamnă că această persoană s-a retras. E o persoană care și încăpățânată, cu un soi de încăpățânare. De ce regele de monede? Mai spune-mi, te rog, câteva cuvinte despre acest rege de monede și eremitul. Regele de bâte, scuze. E în ceea ce te privește pe tine, o persoană care s-a izolat. Nu știu dacă nu care cumva chiar și-a pierdut speranța în această șansă a unui nou început, acest angajament între voi. Simte că văd și un soi de tristețe aici. Și poate chiar nemulțumire a felului în care au decurs lucrurile. Și e normal. Până la urmă avem aici transformarea și 5 de cupe. 2 de bâte este în sentimentele tale. Tu ești la o răscruce de drumuri aici. Și de ce 2 de bâte? Ce plănuiești tu?
2 de spade. Trebuie să iei o anumită decizie aici, o decizie care îți este foarte greu să o iei. Văd că urmărești această persoană, îți aduni informații, aproape că te-ai deconectat de la intuiția ta și asta nu e atât de bine, nu e prea bine, nu e bine deloc. Te simți blocat, o decizie foarte greu de luat pentru tine. Justiția este în sentimentele sale. De ce justiția? De ce această carte, justiția, în sentimentele sale? 10 de cupe. Măi, această persoană te iubește profund. Reprezinți dragostea sa. Dragostea vieții sale, dragostea cea mai mare. Simte că cu tine și-a întâlnit împlinirea. Acel 10 de cupe, acea familie fericită, acea împlinire emoțională ultimă, de grad ultim, ok? Dar cu toate astea, tu cred că ai luat o decizie, decizia de a te îndepărta. Și această persoană, să știi că ia lucrurile foarte în serios. Și în ceea ce simte această persoană, își dorește dreptate. Să îi se facă dreptate. Nu spun că își dorește răzbunare, pentru că justiția nu face așa ceva. Dar parcă a dat această situație divinității, i-a oferit-o divinității pentru a-i se face dreptate, pentru că se simte într-un fel și neputincioasă această persoană. Hierofantul este în acțiunile tale. Hierofantul este o persoană de încredere, este o persoană bine văzută. Și asul de spade. De ce asul de spade? Dar hierofantul vorbește și despre angajament serios, ok? De ce asul de spade? Asul de spade și 6 de cupe. Măi, acestea sunt cărți extraordinar de pozitive, atât hierofantul, cât și asul de spade, cât și 6 de cupe. Dar în acest context eu văd că aici tu, în acțiunile tale, vrei să arăți că și chiar prin comunicare, prin felul în care comunici, pentru că avem asul de spade care vorbește despre comunicare, vrei să pui punct acestui angajament, să lași lucrurile în trecut. Hai să mai cer o carte. De ce hierofantul? Cavalerul de spade. Și luna, da. Cavalerul de spade îmi spune că poți să acționezi ușor, impulsiv, ușor, fără să gândești prea bine lucrurile și poate această îndepărtare a ta de această persoană să fie ușor negândită. Ceva te-a decepționat, e drept. Hai să văd de ce 9 de bâte. Această persoană se simte extenuată. Uite, și a ieșit cartea Luna. Decepționată. Luna vorbește despre decepție. Înfrântă.
O persoană înfrântă. Cu toate că 9 de bâte este cartea războinicului rănit și a personajului care se menține în picioare, da, dar cu această carte a 5-ului de spade se simte înfrântă. Și luna aici, care vine cu decepție, o perioadă foarte grea pentru această persoană. Cum va acționa totuși această persoană în direcția ta? Cum va răspunde acțiunilor tale? 2 de monede. Doi de monede vine cu... Da, se va menține în picioare, da, deși se simte înfrântă în această situație. Da, și dezamăgită, o situație care îi provoacă în același timp rezistența și modul de a trăi și posibil ca această persoană să decidă să se îndepărteze și ea. Pentru că inițial de la tine pornește aici cu acest card steaua din gândurile tale. Totuși, în surpriza din partea Universului avem acest 3 de cupe și cavalerul de monede. Pajul de spade la baza pachetului. 3-ul de cupe vorbește despre reuniune, întâlnire, împăcare, ieșiri cu prietenii. De ce cavalerul de monede și această carte? Soarele. Și 10 de spade la baza pachetului. Posibil ca această persoană sau tu, sincer mă gândesc că ești tu. Cine este acest cavaler de monede? Hai să văd dacă îmi dă un... Da, tu, persoana care a întors spatele acestei situații. Cred că vei ieși foarte mult cu prietenii și îți urmezi viziunea și lucrurile nu se vor petrece foarte rapid pentru tine, iarăși. Această vindecare pentru tine, chiar dacă ieși cu prietenii, chiar dacă ieși în oraș, petreci, sărbătorești, arăți faptul că îți e bine, totuși lucrurile nu se petrec atât de repede pe cât îți dorești tu. Cu acest cavaler de monede cam asta îmi spune. Și uite, văd și această carte 9 de monede, cartea burlacului, a burlăciței. În sfatul divinității văd împărăteasa. Împărăteasa reprezintă energia feminină divină. Poate vorbi de, iarăși, sarcină, pentru că văd și acest card în situația dintre voi. De ce împărăteasa? E foarte frumoasă această împărăteasă, e creativă, o energie foarte plăcută. De ce împărăteasa? 7 de monede și turnul. Cineva intră în, sau este sfătuită, mai ales energia feminină, e sfătuită să intre în această energie a împărătesei, a persoanei receptive, să se îngrijească, o persoană care se îngrijește foarte frumos și care
are și grijă în același timp de imperiul personal. O persoană care investește în tot ceea ce înseamnă frumos și plăcut în viața personală. Cineva e sfătuit aici, cel care urmărește, pentru că este sfatul tău, să investești în frumusețea ta, în energia ta feminină, să intri mai mult în energia ta feminină, receptivă, pentru că vei vedea roadele, ușor, ușor vei vedea roadele. Acum, la baza pachetului văd acest card, nu la baza pachetului, scuze, în viitorul apropiat văd acest card, asul de cupe, o mână divină, sau mană divină, pot să spun și așa, ceva care vine din partea divinității, șansa unui nou început între voi. De ce viitorul posibil este acest as de cupe? 4 de spade, care poate să vorbească despre vindecare. De ce 4 de spade? Ce vrea să spună acest 4 de spade? Dar 4 de spade în același timp poate să vorbească și despre o pauză între voi, o pauză fie din cauza conflictului sau o pauză care poate să aducă conflict în viața amândurora. Un efort extraordinar de pus pentru a menține această situație între voi. Și ce se va întâmpla cu acest as de cupe între voi? Ce se va întâmpla? 10 de bâte. Zece de bâte vorbește despre efort de pus. Chiar dacă nu vă va fi greu, nu vă va fi ușor, vă va fi greu, da, există și conflict aici, dar există și șansa de a repara ceva. Nu știu, aici nu mi-e foarte clar. Aș vrea să... Uite, și împărăteasa, persoana care se îndepărtează. De asemenea, cu acest 10 de bâte și 8 de monede, cineva poate să se focuseze mai mult pe muncă, pe ceea ce înseamnă carieră, job sau finanțe, pentru a lăsa în urmă conflictul și situația aceasta competitivă și conflictuală între voi. Ok, interesant. Vreau acum să vedem și un mesaj, două, din partea acestei persoane. Care este mesajul din partea acestei persoane pentru tine, cel care urmărește? Vom fi din nou împreună. Încep să înțeleg ușor, ușor conexiunea noastră. M-am pierdut pentru o scurtă vreme, iar la baza pachetului te-ai apropiat mai mult decât oricine altcineva de mine. Ok, cam asta ar vrea să spună persoana aceasta. Nu uitați, dacă vă doriți o citire cu caracter personal, asemănătoare, îmi puteți scrie pe adresa mea de e-mail. Eu vă aștept cu drag, vă mulțumesc pentru vizionarea voastră și vă îmbrățișez cu drag și recunoștință. Ne vedem curând. Pa, pa!